Ok, pe Facebook aveți activitate, există o pagină unde lumea poate să știe, să vadă? Chiar Pistol cu Capse. Facebook Pistol cu Capse. Activitatea există, de câte ori avem ceva și când nu avem ceva de spus, tot spunem acolo câte ceva ca să mai menținem pagina aia activă și e principalul loc unde putem fi găsiți, contactați, nu avem site. Uite asta, albumul ăsta, dacă cineva nu poate să-l ia în format fizic, există undeva de unde să poată să-l downloadeze contra unei sume sau există vreun loc sau cum? Poate să-l downloadeze gratuit contra recunoștinței eterne de pe SoundCloud, unde e pus tot albumul. Deci pe SoundCloud puteți intra și ascultați albumul Pistol cu Capse, da? Exact, da. Deci există toate pârghile necesare, gata pentru a fi ascultat de toată lumea. Da, și cât de curând mai stăm un pic, că așa se face, o să-l punem și pe YouTube. Că, Deci gata, l-ați dat, la revedere. Tu l-ai... Exact. Deci suntem toți care l-avem. Exact. Ok, ce se mai întâmplă peste 10 ani? Cam cum vezi tu că se întâmplă Pistol cu Capse după încă 10 ani? Cum ai vrea tu să fie? Nu chiar 10 ani, hai să zicem 5 măcar. Să fie după 15. Păi... După 20 ar fi. Nu bat până acolo, prea departe. După 15. Nici până acolo. După mâine. Ți-am spus că avem melodii, suntem pe energie, vrem să facem chestii, deci încă un album vine sigur, nu știu dacă la anul, că nu mai zicem la anul, poate peste 2 ani, dar sigur ne mișcăm și alive and kicking. Pe albumul ăsta aveți vreun invitat sau n-ați simțit nevoia de a veni cu nimeni? Avem invitați importanți, important de menționat. Păi ce facem? Îi lăsăm la final? Sper să nu uit pe cineva. În primul rând Bogdan, de la formația Chester, care face voce pe Ea Crede și pe urmă toate instrumentele noi care până acum nu au mai existat în formație, adică sintetizatoare, keyboard-uri, sunt făcute de Horațiu, băiat care mai cântă și la Steaua de Mare și la mai multe formații, nu cunosc pe toate, și chiar la rămâne între noi de Bivos, o clapă, nu? Și în rest creditul maxim la Rejan pentru răbdarea care a avut-o 2 ani cât au durat înregistrările la albumul ăsta. Deci a fost foarte rapid, cu alte cuvinte. 2 ani și câteva mii de beri. Atât a durat. Exact. Alea lui Jean erau alea mii de beri. Ok, pe atunci ce pot să zic? Decât să mai vedem niște muzică, o să mergem la concerte, intrăm pe Facebook, pe Pistol cu Capse, putem să comandăm albumul acolo, nu? Dacă vrem, putem. Da, sigur. Se poate comanda pe Facebook Pistol cu Capse, mesaj privat, super ok. Adi răspunde, îl trimite. Și în afară de asta, concerte în București 2, mai așteptăm altele? Acustic, mai facem curând? Acum dacă l-avem pe ăsta nou și fierbinte, nu o să cântăm acustic, decât dacă cere cineva expres să cântăm acustic. Nu, o să-l cântăm pe ăsta. Plus melodiile vechi. Chiar am constatat la seară când am fost la sală la repetiție că devine problemă să facem lista. Trebuie să le băgăm pe astea de pe album, sunt cam 10, poate mai scoatem. Abia acum o să înceapă certurile. Da, trebuie să ne gândim pe care le lăsăm pe listă, care nu, ar cam trebui să încapă toate, că nu ne îndurăm să renunțăm la niciunul, mi se par bestiale toate. Păi atunci hai să mergem la concert, să ascultăm toate piesele din nume Pistol cu Capse și mult succes, ne uităm la televizor, dăm din cap, eu sunt Hefe, suntem la Alternativa, ori ei sunt Pistol cu Capse și cumpărați-le albumul.